ulei, o ceapă mare tăiată cubulețe, 300 de grame. Patru grăunți mari de usturoi. Când ceapa a devenit translucidă, adaug o lingură pastă de ardei, dacă aveți. O conservă roșii tocate, cubulețe, 400 de grame are conserva, sau puteți pune roșii proaspete, 4-5 roșii medii, decojite și tăiate cubulețe. Piper, sare și fasolea prefiată în prealabil 20 de minute. Amestecăm ușor. Adaug acum și puțină apă, cea în care a fiert fasolea, și mai lăsăm să fiarbă până când fasolea este complet fiartă, în jur de încă 15-20 de minute. La sfârșit, pentru un gust pronunțat de usturoi, eu mai adaug încă 4 grăunți mari de usturoi. Acum puneți pe gust. Și adaug mărar verde. Sper că v-a plăcut rețeta și o să o încercați și voi. Numai bine și pe data viitoare cu o nouă rețetă. La revedere!